În urmă cu o săptămână m-a sunat Ioana, contabila mea, să-mi ceară niște siropuri de cătină pentru că e foarte, foarte răcită. Ieri m-am întâlnit cu ea pentru că am fost la birou și îmi povestea că doar după 2 zile de administrat sirop de cătină cu miere și mentă, da, acesta este preferatul ei, se simțea extraordinar, a reușit să treacă peste acea perioadă critică în care te simți foarte rău când ești bolnav și se simțea extraordinar de bine. Era atât de încântată încât îl recomanda tuturor prietenilor și cunoștințelor ei. Vreau să vă spun că eu o cunosc pe Ioana de peste 15 ani, suntem prietene, dar niciodată nu mi-a cerut sirop de cătină pentru brăceală. Cred că nu a realizat cât de minunat este acest sirop și câte beneficii fantastice are acest sirop. Deci cel cu mentă e preferatul ei. Acum îl recomandă tuturor cunoștințelor și prietenilor ei pentru că a simțit pe pielea ei minunatele beneficii ale acestui sirop de cătină. E sezonul răcelilor și gripelor. Dacă și tu ești o persoană care are grijă de propria sănătate și de sănătatea celor dragi, sunt convinsă că ești în căutarea unor soluții naturale pentru a te trata. În sezonul rece, acest sirop ar trebui să fie nelipsit din casele voastre. Dragii mei, haideți să fim mai sănătoși!